Ceau, sunt Marlen, fata Oanei de la Savuri Urbane, iar astăzi vom face gogoșari umpluți cu conopidă la borcan, în saramură, fără fierbere, fără nimic. Niște murături excepționale care se prezintă și foarte festiv dacă le faceți în formatul acesta. Puteți face și bucățele și este o bună adiție pe rafturile cămării atunci când începe nebunia borcanilor și a conservelor. Hai să vedem de ce avem nevoie pentru gogoșarii cu conopidă în saramură. Primul rând aici avem zicem, starter kit-ul nostru și un set de ingrediente care se repetă în multe dintre murăturile din familia noastră. Avem aici usturoi, hrean proaspăt, scos din grădină chiar scos din grădină, da, ardei iuți, mărar uscat, da? și cimbru uscat. Asta e baza. Asta e baza. Savuri Urbane, cu mici excepții, dar în general cam astea auzi. Da. Și cum le facem noi în saramură? Da. Nu cu oțet, alea foarte oțetite. Apoi avem aici gogoșarea, aici avem 4. Frumos ar fi fost să fie de dimensiunile celui mai mic de acolo, ia-l pe ăla în mână din față. Cam ăsta, ăla, da. Da, ca să și încape omenește. Acum noi așa am găsit, așa am luat. Probabil că o să facem jumătăți de gogoșar umplute. Pe la unul umplem ca atare, dar pe restul jumătăți cu conopidă. Câtă conopidă o să vedem cât ne intră. O conopidă frumoasă ne trebuie la cantitățile astea. O conopidă faină. Da, proaspătă, curată, fără probleme. Bun, frunze de țelină. Da. Un ardei iute. Da, care face parte oricum din kit-ul de murături. Babe de piper. Da. Cam o linguriță. Frunzele de la hreanul din curte. Sunt foarte gustoase. Set. Da. Și sare pentru murături, neodată. Da, aici chestia cu oțetul, că ăla se pune doar la sfârșit. Deci chiar dacă e în saramură, noi punem un pic de oțet în fiecare borcan. Iar sarea, 25 de grame la litru de apă clocotită. În spate avem oalele cu apă care fierb. Deci așa vom calcula la fiecare litru câte 25 de grame de sare. Vedem câtă saramură ne încape în borcan. Revenim. Bun, începem prin a goli, curăța. Ardei, dar decupăm puțin, ca ardei umpluți. Da. Nu foarte mult scoatem linia ei. Să zicem, cam așa. Da, fă întâi un cerculeț, un căpăcel și încerci să scoți pe acolo sâmburii și cotorul. Așa. Să ai în ce să pui. Scutură-i foarte bine. Nu o să vedem cum arată. Mai scoate un pic din el venelele albe. Că trebuie să încapă conopit de acolo, știi? Da. Asta este. Continuăm cu toți, similar. Atunci de pe ăștia. Are foarte groase venele în ei. Am decis să tăiem gogoșarii mai mari în două, ca să și încapă mai bine în borcan și să așeze și mai bine. Ne vom ocupa de conopidă. Noi ne-am căzut de acord că cam atât de mare ar trebui să fie unul dintre buchetele. Încercăm de exemplu aici, la fix. Așa că acum ne vom pune să aranjăm conopida. Iar în jumătăți vom pune pur și simplu mai multe buchețele. Și pe urmă ne setăm borcanul. Eu umplem în astea care au foarte multe delurele și găuși și cele. Puteți să băgați și buchețele mai mici. Și apoi să închideți cu floarea cea mare. Floarea cea mare. Deci chiar și astea, unde mai rămâne aici mai micuț. Un conopidă murată e foarte faină. Îl lăsăm deoparte. Aici, da. Aici, la fel. Și sunt foarte decorative, arată senzațional. Și iarna când se murează, conopida rămâne crocantă, gogoșarul se înmoaie un pic, așa se comportă la murat, dar arată bine pe platouri. Și cu ce mai umplem noi? În loc de conopidă, cu struguri. Acum chiar n-am adus struguri cu noi, dar exact aceeași tehnică și aceeași saramură și aceleași condimente. Trebuie borcan cu gură largă de 3 litri. Aia e perfect, cu 2. Unul mai mare și unul mai la mic. fix. Da. Hai să zicem... Și ți ajunge și pentru ultimul sau îți mai trebuie să mai dau? Mai avem pe ăsta. Mai degrabă. Mai punem așa. Oricum o să stea prinși. Ia acolo ce cu negru.
Cum se numează murătura? Așa. Asta, toaletăm un pic. Și ultimul. Mai taie buchețele dacă nu ți-în cap. Mai completezi unde ai loc în alții. Acum, bineînțeles, toată chestia asta o puteți face și cu gogoșarii tăiați felii și conopida, buchețele și tot aia, dar arată fain așa. Da, e prezentabil. Da. Bun. Nu, asta e deocamdată. Revenim. Da, revenim. Acum haideți să pregătim borcanul. Luăm din rămurele. Acolo deasupra să lucrezi că pică din ele. Ia un pic, rupe din ele. 2 firicele la un borcan. Da, cam Așa, și iei până jos cu tot cu uscătură, desfăle. punem niște cimbru, Pe fundul borcanului și mărar uscat. mărar uscat, îndoim să încapă. O fâșiuță de hrean. Una numai deocamdată, că restul le punem printre. Și Niște vreo 2 usturoi. căței de usturoi la fund. Așa, așa. 3 poți pui, că noi acolo am tăiat usturoiul și da, în felii. jumătate, da. Da, și acum încep să îndeși. Și apeși bine. Așa, Da. Acum bagă un ardei iute. așa. Și continuăm să-i clădim. Usturoi mai pune pe aici, pe acolo. Usturoi. Și Da. hranul mai stă un pic să Mai stăm cu hreanul. Murăturile astea se vor înmuia și vor fi mai mult mai ușor de scos din borcan decât de băgat acum câte scrude. Efectiv cu forță. Și urmă îl conduci acolo să stea frumos, culcat și să se și vadă frumos. Așa. Vezi că ai 3 bucăți de băgat încă. Cum de final, le punem și pe asta, dar cu Conopida în jos. conopida în jos. Iar acum facem capacul. Exact. Poți să pui o crenguță mai serioasă de cimbru. Nu, de mărar, că ăla-i băț. Da. Exact. Așa și cu un pic de Exact. Și faci arc pe sub buzele, pe sub buza borcanului, să aibă umăr și să le țină acolo apăsate murăturile. Le pui ca o tortă până dincolo. Așa, de bagă-i bețele, că alea stari și Da. le țin murăturile apăsate. Așa. Bobele de piper, pune-le acum. Mai pun și un picuț de usturoi asupra sau... Nu că are destul. Așa, bobele de piper, de le dăm unul tot. Nu, le pus toate acum, nu-i bai, că se duc ele. Frunza de țelină. Una din ele ajunge la un borcan. Tot așa sus acolo. Așa. Și acum venim cu apa fierbinte și ne Fierbinte. facem saramura. Noi aici am pregătit deja saramura, adică apa cu sare, 25 de grame la litru, Fiartă. fiartă, noi aici un polonic, borcanul pe o lamă de cuțit sau într-o tavă metalică ca să preia șocul termic și începem să punem... Și tu ștergeți lacrimile de la ceapă. Da, da, Tăia ceapă pentru ciolomadă. Nu, lasă, că nu mai băgat că te pișcă mai tare. da. Punem treptat, să înceapă să se încălzească treptat borcanul și să se răcească zeama. Și apoi punem până sus. Iar oțetul care încă este pe masă va intra în scenă numai mai târziu. încolo. Deci nu-l puneți acum. Aici sunt în 2 etape. Acum o să punem saramură până sus, ochi, îl umplem borcanul. Și lăsăm câteva ore pe masa de lucru și o să vezi că mai scade, că se așează, ia. Bunica Tami, adică mama, lasă 24 de ore borcanele astea cu murături în saramură, nelegate, doar acoperite cu farfurioara, ca să pornească fermentarea. Și de-abia a doua zi le leagă cu celofan și tot atunci, înainte de a le lega, le pune câte o lingură de oțet. Aici ne pune un pic mai mult, că așa e rețeta la gogoșarii ăștia cu conopidă, cu mai mult oțet. Și încă o jumătate de polonic. Unul plin. Unul Pune plin sus încă? să fie. Pune. Și Așa. încă mai e loc. Deși De e jumate. înclinat. Știu că e înclinat, dar nu, tu simți acolo, tu vezi cât e. Chiar dacă curge pe masă, n-are nimic. Atât. Și acum, cel puțin 4-5 ore îi lăsăm în pace, așa, descoperiți. Și la răcorit și tot. Da, revenim. Revenim. Înainte de a închide, vom pune 50 de ml de oțet alb. Și acum îl putem lega. Așa. Iar acum îl legăm. Pentru lega borcanele avem aici celofan, Pe care îl punem dublu. pe care îl vom pune dublu, sforă,
care vom arăta acum cum să o tăiați și niște apă. Și ce vrem În să apa aia se legăm. poate pune și un pic de alcool sanitar. Câteodată Da. pun, dar până la murături nu-mi bat capul. No, pune-le sfoară, la mărime. la Păi eu am mărime zis să un fie. metru și ceva. Faci una și atunci ai reper. Cât e aia de lung, atât le tai pe următoarele. Pentru că trebuie strânse bine și în multe rânduri cu sfoară. Na, până acolo, taie. Cât ai Da. până acum? 3, nu? Da. Da. Vezi că ne trebuie 6, 6. că mai avem și alte murături. Unzo weiter, unzo fort. Și tot așa. Luăm pe bucată de celofan, udăm bine. Și la margine tot. Îl treci prin apă, pur și simplu. Îl scurgi un pic. Așa. Scurgem, îl redeschidem. A, se deschide. Și Bun. îl pui pe borcan. Punem pe Și îl borcan. întinzi bine cu palmele. Centrat să fie. Așa. Bun. Tindem Am avut și cu al doilea și îl pui în cruce față de primul. Scurgem și pe să-l punem așa. Da, în diagonală. Așa. Și pe ăsta îl întindem foarte bine. Bun. Așa. Luăm firul de sfoară și îl punem și pe ăla în apă, să fie udat. Și Așa. acum îți lași un capăt, cât să ai de fundiță, să zic un 40 de centi, cam așa. Pui. Și ăla îl încep și îl înfășori, strâns. Multe ture, multe. Ți strâns și răsucești. Fă un nod intermediar, leagă o tură și continui. Nod simplu, adică numai Nod cât să simplu, strângi, numai- da, odată, nu un nod. Strânge, acolo faci nod. Așa, mai fac Dacă mai- trebuie mai dau cineva o tură. chem să-ți țină degetul. No, asta e cea mai faină metodă de închiderea borcanelor cu murături, din câte am observat din propria experiență și din familie, pentru că membrana aia respiră. S-ar putea ele să scadă la un moment dat, dar nu contează și s-ar mai putea să aveți surpriza, dar asta și cu ele închise cu capac, Da. ca ele să fermenteze violent, mai ales când este foarte cald. Murăturile în saramură se pun la sfârșit de septembrie, când deja e răcoare și avem unde să le depozităm, ca ele să fermenteze lent. N-au nimic dacă explodează, cum s-ar zice, în sensul că o să vedeți că se fac bulbuci, o să apară spumă și va curge din borcan. Ștergeți și lăsați înapoi, lăsați în pace, nu-l deschideți, lăsați în pace că se vor calma. Și acum ce facem? Mergem pe rafturile cămării. Da. Și iată, avem aici borcanul de gogoșari umpluți cu conopidă. L-am legat. Să-i faceți, nu durează foarte mult, că merge chiar foarte repede. Se face cu saramură, vor sta luni și luni până vor fermenta și vor ajunge pe masă lângă o friptură sau orice alt preparat sau și numai așa ca și o gustare. Nu uitați să vă abonați, dați un like, un share, spuneți-ne acolo în comentarii cum vi se par și cam când începeți voi să puneți conservele pentru iarnă și să ne reauzim cu bine și data următoare. Ciao!